Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Bolojan, huiduit ieri în Parlamentul României, în Senat, de proprii subalterni. O știre delicioasă pentru că cred că ceea ce s-a întâmplat ieri în Parlamentul României, în Senat, ne arată amploarea cu care puterea PSD-PNL de până acum și-a impus oameni în funcții publice, fără concurs, tot felul de sinecuriși, precum domnuca aceea care îi spunea lui Bolojan că este efemer, și sper ca în Camera Deputaților să fie o reducere și mai mare. S-au anunțat doar 200 de angajați disponibilizați acolo și știm că structurile Camerei Deputaților sunt cam de 3 ori mai mari decât cele din Senat. Așa că acolo ar trebui cel puțin 600 de oameni disponibilizați. Dar nu asta e problema cea mai mare. Problema cea mai mare este ce urmează după aceste structuri. Structuri care sunt în teritoriu. Structuri din administrația locală. E bine că s-a dat semnalul, ne arată că va exista o rezistență a celor din sistem. Ați văzut și ieri, l-au huiduit pe Bolojan. Nu-l iubesc pe Bolojan, ca să ne înțelegem foarte bine, dar aceste măsuri mi se par sănătoase, mi se par că trebuie luate, pentru că dau un ton și dau un exemplu care va trebui urmat și în administrația locală, pentru că acolo sunt zeci, poate chiar sute de mii de posturi care nu se justifică. Oameni care trăiesc și căpușează mediul privat. Mediul privat, din care și noi mulți dintre noi facem parte, și care plătește taxe și impozite din ce în ce mai mari. Așa că este de urmărit acest, cum să zic, ton pe care Bolojan îl dă și mi se pare o treabă de bun simț. Era mai fost încă o știre delicioasă. Preotul Ciprian Mega, care a și regizat filmul 21 de rubini, pe care mulți dintre noi l-am văzut, un film deosebit, a fost acuzat de Episcopia Oradiei prin episcopul Sofronie Drincec că este agent al Rusiei. Sincer să vă spun, nu știu dacă a fost impus, așa cum se spune, de către Moscova, de către Patriarhia Moscovei, dar dacă este adevărat, este foarte grav și promit că mă ocup de subiectul ăsta în weekend. De ce? Pentru că mi se pare un subiect foarte, foarte important, mai ales că eu sunt și din Oradea, de unde vine și problema aceasta. Mi s-ar părea foarte, foarte, foarte grav ca un preot din Oradea să fie un agent FSB infiltrat de atâția ani, dar nu vreau să anticipez și o să mă duc până la capăt și o să studiez problema, pentru că mie și Sofronie Drincec îmi miroase a securist, sincer. Acum nu știu ce fel de securist, rusofil sau nerusofil. Așa că voi urmări, sau aceasta a fost o reglare de conturi doar pentru filmul în care, cu subînțeles, pentru că cei care am văzut filmul 21 de rubini, putem spune că Sofronie Drincec, episcopul de Oradea, a fost făcut în fel și chip, pe bună dreptate, pentru că în jurul lui Sofronie colcă e o corupție grozavă. M-am lovit și eu de această corupție într-un proces pe care l-am pierdut, bineînțeles, cu o biserică în cartierul unde locuiesc. Așa lucrează mafia, nu o să intru în detalii, dar să știți că sistemul judiciar din Oradea Bihor nu este tocmai ok.
Nu zic mai mult pentru că m-am ridicat în apărarea justiției de atâtea ori, am organizat atâtea proteste, am participat la atâtea proteste și acum n-aș fi credibil să spun eu cât de coruptă este justiția în Oradea. Dar nu este nici ok. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, pierderile trupelor nord-coreene pot ajunge la 30-45 de morți și răniți în fiecare lună. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat modul în care Rusia ascunde dificultățile economice din cauza războiului din Ucraina. Trump îl amenință pe Putin să pună capăt războiului din Ucraina. Miercuri, el a oferit o perspectivă asupra modului în care intenționează să forțeze o înțelegere. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că noua desfășurare a armatei nord-coreene va menține ritmul actual al atacurilor de infanterie în regiunea Kursk, dar noile grupuri de soldați nord-coreeni vor suferi pierderi la fel de mari, ceea ce poate ajunge la 30-45 de mii de morți și răniți în fiecare lună. Coreea de Nord va desfășura un contingent militar în Rusia, un nou contingent militar în Rusia, până la jumătatea lunii martie 2025, probabil pentru a menține ritmul și intensitatea actuală a atacurilor epuizante ale infanteriei în regiunea Kursk. The New York Times a raportat pe 22 ianuarie că un oficial înalt al Departamentului de Apărare al Statelor Unite ale Americii a declarat că forțele suplimentare nord-coreene vor sosi în Rusia în următoarele 2 luni, în jurul mijlocului lunii martie 2025. Cu toate acestea, The New York Times nu a specificat numărul de trupe sau dacă Coreea de Nord își rotește forțele sau își mărește prezența generală în Rusia. Șefii de stat major din Coreea de Sud au declarat pe 23 decembrie că Coreea de Nord s-ar putea pregăti să desfășoare forțe suplimentare în Ucraina și echipamente militare în Rusia, fie ca parte a unei desfășurări rotative, fie ca parte a unor eforturi suplimentare. Institutul pentru Studiul Războiului estimează că întreg contingentul nord-corean din Rusia ar putea fi ucis sau rănit în acțiune până la jumătatea lunii aprilie 2025, la ratele actuale de victime și noi desfășurări de trupe nord-coreene, fie pentru a consolida gruparea actuală, fie pentru a schimba forțele existente pentru a le înlocui, lucru care este probabil destinat să susțină ritmul operațiunilor rusești în ciuda pierderilor mari, care se vor ridica la 30 până la 45 de mii de oameni, în total uciși și răniți în fiecare lună. Ziua 1065 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 23 ianuarie 2025, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 825.320 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1340 de militari, 6 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă și 62 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, autoritățile ruse desfășoară o operațiune de informare pentru a crea o impresie falsă că economia rusă merge bine, deși numeroși indicatori, inclusiv cheltuielile pentru războiul împotriva Ucrainei, indică contrariul. Kremlinul a lansat o operațiune de informare menită să creeze falsa impresie că economia rusească merge bine, în ciuda numeroșilor indicatori care ne arată probleme macroeconomice care continuă să persiste. Putin a declarat în timpul unei întâlniri economice din 22 ianuarie că a fost un an puternic pentru economia rusească. Eu mă îndoiesc foarte puternic de anul puternic pentru economia rusească.
Putin a spus că Rusia are un deficit bugetar gestionabil de 1,7% și a înregistrat o creștere cu 26% a veniturilor non-petrol și gaze la 25,6 trilioane de ruble, aproximativ 257,9 miliarde de dolari în 2024 și de asemenea a anunțat o creștere cu 9,5% a pensiilor de asigurări și a celor militare pentru a combate creșterea inflației rusești. De ce face acest lucru? Păi este lesne de înțeles de ce. Pentru că nu vrea să-și ridice în cap poporul rus. Vrea să-l cumpere cu bani. Deocamdată reușește, dar eu cred că nu va mai reuși mult. Mai devreme, Bloomberg a raportat că Ministerul Rus de Finanțe a publicat un raport care prognozează creșterea economică și sugerează că veniturile bugetare rusești în decembrie 2024 vor atinge un nivel record de peste 4 trilioane de ruble, aproximativ 40 de miliarde de dolari, cu 28% mai mult decât în decembrie 2023, cel mai înalt nivel înregistrat din 2011. Cu toate acestea, notează analiștii, aceste date nu conțin un nivel inacceptabil al cheltuielilor rusești pentru apărare, pentru inflația galopantă, deficitul în creștere și erodarea Fondului Național de Bunăstare rusesc. Așa că eu zic că Rusia ar fi bine să se mai gândească la economie, pentru că economia a prăbușit tot timpul și în primul război mondial și la căderea comunismului în 89-90, deci în anii 80 după războiul din Afganistan, care a durat mai bine de 10 ani, așa că Rusia așa se va prăbuși și acum economic, pentru că un război se poartă cu foarte mulți bani. Trump îl amenință pe Putin să pună capăt războiului din Ucraina. Ieri, el a oferit o perspectivă asupra modului în care intenționează să forțeze o înțelegere cu Putin, lansând amenințarea sa pe platforma sa Truth Social. Dacă nu facem o înțelegere în curând, nu am altă opțiune decât să pun niveluri ridicate de taxe, tarife și sancțiuni pentru orice este vândut de către Rusia în Statele Unite și diverse alte țări participante. Se referă la lumea liberă. A postat Trump. Să terminăm acest război care nu ar fi început niciodată dacă aș fi fost președinte. Nu știu ce să zic, mă îndoiesc că n-ar fi început acest război. Trump a susținut frecvent că va pune capăt războiului din Ucraina în primele sale 24 de ore la Casa Albă. Deja au trecut. Poate că a ratat acest termen, dar a spus clar că conflictul trebuie să se oprească cu un amestec de stimulente și amenințări îndreptate fie către Rusia, fie către Ucraina. Va face până la urmă Trump pacea mult promisă? Sincer, mă îndoiesc. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.